scrieți mesaj în video. Asta va fi un foarte, foarte, foarte rapid pentru că vorbesc cu ceva informativ și cred că abondați-vă rog să despențe 4 abonați. Sunt buni și cred că sunt 4, totul sunt buni. Acolo, pe care știu că mă urmăresc 4 persoane. Da. Și da. Azi trebuie să mă duc după la să că nu l-am postat. Primul că nu am filmat ca să-l postez pentru că nu am fost. Că Rebecca are niște probleme și nu vedem să vină și am zis eu cu tata mergem sâmbătă. Da, cred că sâmbătă mergem să dăm pe sâmbătă să punem videoclipă cu Roxana. Roxana, nu știu. Văd chiar, nu știu. Eu să mă duc și la plimbare, cred că o să mă duc la un film și să uite filmul cu mine ca să-mi caut o husă. Să putea să iau și filmez. Nu știu, vedem. Și da, scuze-mă, că asta era planul ca să filmez. Azi mai am putut, da. Feric. Și vreau să mă lăsați în comentarii dacă vreți. Lăsați, nu știu, întrebări, provocări, ceva idei pentru vloguri. Și da, te-am pus în mesaj.